Ne-am decis să folosim această tehnică de cauciucuri compactate cu pământ, deoarece vrem să câștigăm experiență și să putem consilia alte persoane din comunitate. Centrul nostru se adresează atât persoanelor cu venituri mai mari care construiesc, încercând să-i convingem să folosească soluții de eficiență energetică, cât și persoanelor cu venituri mai mici, iar pentru ei o astfel de metodă poate însemna diferența între un consum foarte mare de lemne iarna și un consum foarte mic de lemne. O altă motivație pe care am avut-o în utilizarea acestei metode este și identificarea unor soluții pentru adaptarea la schimbări climatice. Ne așteptăm la fenomene meteo extreme și un zid de tip Earthship este mult mai rezistent la furtuni puternice. Conceptul acesta de zid taluz, de fapt, acoperit cu pământ, cu vegetație, înseamnă de fapt o casă adaptată la fenomene meteo extreme. Vrem să acumulăm experiență în utilizarea acestei metode de construire, pentru că dacă dorim să învățăm pe alții, evident că nu vrem să facem din cărți sau din filme, ci din experiența proprie. Am descoperit astfel pe parcursul construirii o mulțime de probleme la care am identificat diverse soluții și zic eu am acumulat o anumită experiență pe care acum o putem împărtăși și altora. Mai mult am invitat să participe la etapa de construire studenți la arhitectură, proaspeți arhitecți, dar și voluntari din comunitatea locală cu care colaborăm, astfel încât ei să aibă o experiență de primă mână în această metodă de construire. Unul dintre elementele importante este alegerea corectă a anvelopelor. Ele sunt, evident, anvelope uzate, nu anvelope noi, care normal sunt aruncate, ajung într-un circuit de reciclare, în cel mai bun caz. În cazul de față e vorba de fapt de reutilizarea lor, nu de reciclarea lor. Este foarte important, spuneam, să fie alese corect. Dimensiunea lor este de fapt criteriul cel mai important. Dacă ținem cont de faptul că un strat trebuie să aibă aceeași grosime, un strat de anvelope pus în taluz, asta înseamnă că prima dimensiune de la anvelope, dacă vă uitați pe anvelope o să vedeți, primul număr este lățimea anvelopei, 165, 155, 175, 205, 195, diferite valori. Aceasta e dimensiunea care contează, pentru că ele fiind puse pe orizontală, practic se vor înălța cu exact această dimensiune și trebuie într-un strat să ai anvelope de aceeași dimensiune. Un aspect important la zidul de acest tip este să prinzi anvelopele unele de altele cu șuruburi. Ne-am folosit cu cap hexagonal și le-am prins practic unele de altele, astfel încât în momentul în care compactezi anvelopele, mai ales cele de pe margine, să nu se deplaseze, să rămână în zidul compact. O altă provocare este dată de capetele unui rând de anvelope, pentru că trebuie să le pui jucate de la un rând la altul și ca atare, exact ca la un zid de cărămidă, la extremități trebuie să pui o jumătate de cărămidă. Pentru tăierea jumătăților de anvelopă, ca să facem capul de șir, noi am folosit flexul și un cuțit foarte tăios pentru partea de cauciuc și un ferăstrău pendular însă mic cu lamă pentru inox, însă ideal ar fi un ferăstrău pendular în acela mai mare, cu lamă mai mare, pentru că e destul de greu de tăiat, mai ales inelul interior are foarte mult oțel și e greu de tăiat altfel. Evident, noi am folosit și flexul, însă se consumă destul de repede discurile. Ne-au întrebat diverse persoane de unde am luat anvelopele. Practic am discutat cu ateliere de vulcanizare, care sunt cei care produc aceste deșeuri. În momentul în care dau jos de pe o mașină anvelope prea uzate, ele rămân în atelierul de vulcanizare și au diverse aranjamente cu firme de reciclare care vin și le iau aceste anvelope. Și am ajuns la niște acorduri cu câteva astfel de ateliere din Mogoșoaia și din apropiere, din București, și în loc să le preia operatorii respectivi, le-am preluat noi
Evident, cu proces verbal, în cazul de față suntem asociație, dar probabil și persoane private pot să le preia de la diverse ateliere. Prima fază în amenajarea taluzului a fost să decopertăm partea de pământ vegetal, pentru că acela e mai puțin stabil, mai ales pe măsură ce vor putrezi plantele, rădăcinile din pământ după ce a așezat taluzul. Deci am decopertat cam 30-40 de centimetri, pământ pe care nu l-am folosit nici pe acela în compactare, pentru că ăla e un pământ foarte bun agricol, îl folosim în grădină, eventual îl folosim în parte de acoperire a taluzului, dacă mergem pe taluz și acoperiș de iarbă, nu îl folosim compactat în anvelope. Deci am decopertat, am pus în strat de pietriș și am compactat pietrișul, am pus și un strat subțire de nisip și o folie, vă spuneam, de iaz, ca să împiedicăm absorpția de umezeală din pământ în taluz. Și după care am așezat practic pe folie, pur și simplu am așezat primul strat de anvelope, le-am legat unele de altele, spuneam, cu șuruburi, cu carton hexagonal și am început să le umplem cu pământ. Fiecare anvelope se umple cu câte un strat de pământ, se compactează un nou strat până ajungi să umpli complet anvelopa. Pământul pe care îl compactezi trebuie să fie uscat, deci nu e bine să fie foarte umed și oricum nu îmbibat cu apă, pentru că în momentul acela nu mai poți compacta și ne-am mai avut grijă să acoperim lucrarea provizorie, taluzul, cu folie, ca în zilele de ploaie să nu se infiltreze apa în acest taluz pe măsură ce îl construim. Ce ne-a interesat foarte mult în acest experiment a fost să evaluăm care este efortul fizic real pe care trebuie să-l depui ca să compactezi un cauciuc. E destul de mare. Estimez că un adult într-un ritm normal de lucru poate compacta 4-5 anvelope pe zi. Trebuie să fii destul de puternic ca să ajungi, să zicem, la 10 anvelope, așa că faceți un calcul care e efortul pe care îl presupune. Iarăși un alt aspect pe care îl înveți e că e mai bine să fie mai multe persoane, să fie, să zicem, cel puțin 3-4 persoane care compactează. Dacă ești singur, obosești destul de repede și iei multe momente de pauză. Dacă sunt mai mulți, transferă partea cea mai grea, evident, compactatul cu barosul, dar sunt și alte operațiuni care trebuie executate, au dus pământul, încărcat cu lopata, pe care le poți face prin rotație și în acest fel poți să fii mai eficient, 3-4 persoane și evident și ai mai multă energie când ești o echipă de mai multe persoane. Ideal ar fi să închiriați dacă puteți sau să achiziționați dacă aveți în plan să faceți mai multe clădiri, să zicem un complex de acest tip. Există compactoare pneumatice care nu sunt foarte folosite în România, dar există totuși importatori. Atenție, compactorul pentru așa ceva trebuie să fie mai ușor decât un pickhammer, pentru că trebuie să ții înclinat compactorul ca să intre pământul în cauciuc, în lateral, în interiorul cauciucului. Deci nu poți cu un compactor care lovește exclusiv vertical, fie un acela cu talpă sau cu un pickhammer la care sudezi o flanșă metalică în capăt, pentru că pickhammerul e prea greu, de obicei are peste 20 de kg, ca să poți să îl ții înclinat și până la urmă e mai mare efortul cu pickhammerul decât cu barosul. Cu un compactor mediu spre mic, evident nici nu poate să fie foarte ușor ca un ciocan pneumatic de 2 kg, pentru că acela nu are un impact suficient de mare ca să compacteze, dar un compactor la 10 kg, să zicem maximum ca și greutate 10-11 kg, minimum 6-7 kg, poți mecaniza lovitura cu barosul și poți obține, să zicem, un efort mai mic ca efort fizic, dar evident trebuie să compari costul în sine. La o clădire, costul unui compactor și al unui aparat de aer comprimat, al unui compresor, până la urmă sunt cam aceleași cu costurile monoperei. Dacă însă faci mai multe clădiri sau mai multe familii se hotărăsc, să zicem, să facă în timp un complex de astfel de clădiri, evident că e mult mai eficient și economic să
să achiziționeze acest echipament și se realizează mult mai repede lucrarea. În cazul de față, noi încă n-am terminat taluzul, dar în acest moment estimăm undeva între 350 și 400 de anvelope că va trebui să compactăm până la momentul final. Noi am folosit taluz, practic, nu un zid. Dacă căutați pe net, o să vedeți că majoritatea folosesc zid de anvelope de 2 rânduri pe orizontală sau chiar și numai un rând și restul doar umplutură cu pământ. Pe noi ne-a interesat însă și masa termică a acestui taluz. Vrem ca acest taluz să intre în bilanțul energetic al clădirii și să acumuleze practic căldura, ca iarna să ne ajute să păstreze mai mult temperatura ridicată în încăpere. Și de aceea, practic, noi am făcut un taluz, nu doar un zid de anvelope, mai ales că planul nostru este să facem grădină amenajată pe taluz și pe acoperiș și ca atare am putut să avem o construcție de acest tip. Ce rezultă, practic, dacă vreți, un fel de bordei, dar care nu este îngropat în pământ, ci este la nivelul solului, pentru că taluzezi, de fapt, de jur împrejur, taluzezi clădirea și obții același comportament termic al unui bordei, doar că nu ai problemele de umiditate, infiltrație pe care le poți avea, mai ales în zonele de șes, dacă te faci o clădire îngropată, adică ai alte probleme la care trebuie să găsești soluții tehnice. Cauciucurile au un rol structural, însă nu doar spațiul din interiorul cauciucului contează, ci și dintre cauciucuri, unde la fel ca în cazul spațiului din interior, pui același pământ, eventual amestecat cu pietre, pietricele, ce mai ai. În amenajarea noastră a trebuit să spargem o placă de beton, toate resturile din placa respectivă le-am mărunțit și le-am incorporat în pământul compactat și, evident, între cauciucuri spațiul este mai mic, e mai greu să folosești barosul pentru compactare, așa că am folosit noi un fel de mai metalic mai mic, deci cu o suprafață mai mică, să zicem cu un diametru de 5-6 cm, ca să poți să lovești și în spațiu mai mic dintre cauciucuri, să poți compacta. Pentru a păstra taluzul uscat, pentru a-l feri de ploaie, vom pune o folie, exact tipul de folie care se pune pe astereala de acoperiș, deci pe partea externă a asterelei, ca să permită vaporilor care încă mai sunt, umezeala mai există încă în taluz, până se va usca complet, să permită ieșirea lor din taluz, dar să oprească umiditatea dinspre exterior. Taluzul e practic o pantă, fața taluzului e o pantă, deci în mare parte apa oricum va curge la vale pe partea exterioară a taluzului, dar o parte totuși se infiltrează în pământ și pentru asta punem folia respectivă ca să nu permită intrarea umidității de la ploaie în taluz, să rămână un taluz uscat.